Bună ziua, frumoasele mele balanțe, bine ați venit, dragii mei. Astăzi vom vorbi despre iubire, bani și sănătate pentru luna iulie 2024, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. Vom începe ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație. Bineînțeles că în descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare categorie. Așadar, începem. Balanțele care au o relație. Să vedem cum se aspectează partea sentimentală, emoțională în această perioadă. Hai să vedem. Frumoasele mele balanțe. Cei care aveți o relație. Luna iulie 2024. Iubire. Bun, avem cărțile pregătite. Hai să vedem ce povestioară vom vedea astăzi. Temperanța, 5 de bâte, wow, interesant, și 3 de cupe. Mie vine să spun că se calmează lucrurile într-un fel sau altul pentru unii dintre voi. Probabil că existau pentru unii, da? N-are cum să fie pentru toată lumea. Unii dintre voi care aveți relații, existau foarte multe discuții în legătură cu, nu știu, ar putea pentru unii dintre voi să fie existat triunghiuri amoroase sau, dacă nu sunt triunghiuri amoroase, sunt, hai să spunem așa, anturaje care influențau calitatea relației voastre sau relația în sine. Fiecare dintre voi o ținea pe a lui. Unul era de acord sau, mă rog, unul vroia să mențină aceste anturaje sau o ținea pe a lui că nu are o aventură, iar celălalt insista că vrea să știe, celălalt insista că vrea să vindece relația, că vrea să treacă peste, dar aici era unul trăgea pe turta lui și celălalt pe turta lui, da? Deci aici era un fel de neînțeles între voi, pentru că fiecare vrea să protejeze ceva. N-aș spune neapărat că vorbim despre triunghiuri amoroase. Ar putea să existe posibilitatea doar cu anturajele. Dar vom vedea ce vrea să ne spună mai departe povestioara. În principal aș spune că aici se instalează în sfârșit echilibrul, calmul, nu știu, se rezolvă aceste aspecte în legătură cu acest 3 de cupe. Că sunt aventuri, că sunt știu și eu, alte anturaje, se liniștește treaba, da? Cavaler de cupe, pași de bâte, rege de spade. Ia uite că avem aici 3 personaje. Ok. Pentru unii dintre voi, într-adevăr, e vorba despre un triunghi amoros aici. Sau, cel puțin, o aventură care poate niciodată nu s-a recunoscut sau poate, dacă s-a recunoscut, s-a lăsat cumva așa, nu vrea să se vorbească despre acest aspect. Da? Era ca și cum, băi, ok, a fost o tâmpenie, nu știu, am avut o aventură așa, nu mai vreau să vorbesc despre asta. Cam asta vrea să ne spună cumva cinciul ăsta de bâte în contextul ăsta, da? Poate pentru unii dintre voi, cum am zis, că se așează liniștea sau, nu știu, vă împăcați după multă perioadă de ținut pe a lui fiecare. Unii dintre voi veți primi scuzele de rigoare, să spunem așa, dar e cumva așa, cine cere scuze? Cel care a făcut sau care a avut o aventură, da? Cel care a avut o aventură vine cu scuzele de rigoare, dar atitudinea acestei persoane sau ceea ce simte această persoană în continuare este acel
acea curiozitate, este acea energie de îmi place să explorez sau mă simt atras. Ar putea să fie o persoană care se îndrăgostește foarte repede de oricine iese în cale, ar putea. Și aici este primit, da? Această persoană vine cu scuzele de rigoare, dar energia cu care vine este simțită de celălalt. Celălalt, care a fost înșelat, să zicem așa, este foarte reticent și este foarte așa, ca la reticent și rece. Nu crede sau cel puțin nu crede în această scuză, pentru că îi simte energia celuilalt. Da? Eu nu știu de ce, mi se transmit mesajele astea, nu are cum să fie pentru toată lumea. Acum, dacă cel care a fost înșelat nu știe cine este cea de-a treia persoană, probabil că o va ține cumva pe a lui și vrea să afle. Pentru că vrea să știe cel puțin cine este rivalul, îmi vine să zic. Cred că aici este vorba despre faptul că cel care a fost înșelat are o vârstă, da? Nu contează vârsta, dar amanta este mult mai tânără. Și aici intervine nu curiozitatea, că ăsta nu-i curios, ăsta e strict și zice ok, eu pot să iert, eu pot să trec peste, pentru că m-am săturat să tot avem discuții, certuri pe tema asta, dar vreau să știu cine este persoana cu care tu m-ai înșelat. Da? Ar putea să fie foarte așa strict, de aia zic, nu știu dacă e corect spus ca la carte, dar aici e vorba de am nevoie să știu asta. 6 de bâte, 8 de cupe, 10 de bâte, wow, începem foarte bine și terminăm cumva așa, nu aș spune că foarte rău. Putem să-i dăm mai multe interpretări acestei etalări. Avem la capătul cărților Regina de monede. Regina de monede este energia voastră, să zicem așa. Este energia acelui cuplu care deține ceva, o siguranță, deține ceva concret. Aș spune că relația voastră este una solidă, într-un fel sau altul, sau cel puțin asta încercați să faceți, să o păstrați solidă. Fiecare dintre voi vă doriți să rămâneți în această relație. Dar dacă aici există condiția asta în care, ok, eu pot să iert, pentru că m-am săturat să ne certăm și ce am zis mai devreme, dar condiția este că eu vreau să știu cine este persoana cu care tu m-ai înșelat, aș spune că vei reuși, sau, mă rog, cel care a fost înșelat va reuși să afle, într-un fel sau altul, da? N-aș spune că va reuși să afle într-un mod direct. Eu, pentru unii dintre voi, simt aici că exista o bănuială. Eu cred că voi, intuitiv, miroseați cam cu cine umbla partenerul, să zicem așa. Doar că aveți nevoie de o confirmare. Și cred că veți reuși să primiți acea confirmare. După ce veți primi această confirmare, e ca și cum vi se ia o piatră după inimă. Ori vi se confirmă bănuiala pe care voi o aveați, ori aici e vorba despre, ok, îmi iau o piatră după inimă și pentru alții dintre voi ar putea să fie piatra după inimă, eu valorez mult mai mult decât ceea ce tu mi oferi. Și e posibil ca aici, din mândrie, unii dintre voi să ziceți, ok, eu eram capabil să iert, de exemplu, dar văzând
și simțind energia ta, pentru că eu simt aici că tu simți, da? Sau cel puțin cel care a fost înșelat simte energia celuilalt, cu toate că vine cu scuze, lucrurile, energia se simte. Și garda în care, reticența pe care o are celălalt, da? Îl face să devină foarte mândru și îl face să devină rece, rece și probabil să zică, ok, am nevoie de timp. Vreau să ies din relație o perioadă. Pentru că în momentul de față sunt nu neapărat stresat, ci mă apasă foarte tare aspectul ăsta. Da. Foarte interesant. Deci avem două, hai să zicem așa, finaluri diferite în această povestioară. Ar putea să existe o altă variantă aici. Pentru alții dintre voi, acest calm care se așează, acest echilibru, da? Care se așează în viața voastră de cuplu, poate fi al tău. Pentru că aici avem o energie, da? Regina de monede, avem Marele Preot și avem 4 de spade. După îndelungă meditație a acestei relații, a acestei căsnicii, dacă vorbim despre căsnicie, s-a ajuns la o energie realistă sau la o viziune realistă a acestei relații. Poate fi din partea amândorura, poate fi din partea uneia dintre parteneri. Și să se înceapă așa cumva o perioadă, începând de acum, din această lună, o perioadă de, băi, eu m-am zbătut aici, da, am încercat să rezolv ceva. Toate divergențele între noi, că au avut legătură cu aventuri, că au avut legătură cu anturaje, nu are importanță, eu nu mai vreau. Deci nu mai vreau bătăi de-astea de cap, nu mai vreau contraziceri, nu mai vreau unul trage în stânga, unul trage în dreapta, eu o să încerc să fiu zen. Nu știu dacă neapărat vorbim despre zen, nu zen ce ni se vinde, ci acel calm în care zici, ok, eu renunț. Renunț cumva la a mai intra în discuții contradictorii, unde probabil nu o să aflu niciodată cu adevărat sau nu o să rezolv niciodată cu adevărat, da? Divergențele astea între noi. Și încep și îmi păstrez calmul. Mă calmez eu așa, ca suflet, da? Și ce fac? Mă centrez pe mine. Să mă recuperez, să mă pun pe picioare, să mă pun în lumină, mă pun pe mine în valoare, în fața mea, în fața celuilalt. Da? Aici e o muncă, o luptă emoțională a unuia dintre voi, cel care încearcă să-și păstreze calmul după mult zbucium cu cenciul ăsta de bâte. Da? E bine, păstrându-ți calmul, da? Nemai intrând în acele discuții contradictorii, încep să vezi din ce în ce că în tine se naște, într-un mod foarte conștient, un sentiment de libertate, un sentiment de iubire de sine, de ce nu, un sentiment de realitate, un sentiment de chef de viață. Și faptul că muncești cu tine ca să vezi că tu meriți foarte multe lucruri față de ceea ce ai, pentru că aici pare că relația asta a fost una, nu știu dacă e corect spus în românește, divergentă, da? Sau, mă rog, una zbuciumată, cu multe contradicții sau cu unul trăgea în stânga și unul în dreapta, da? Nu trăgeau amândoi în același sens, ajungând la concluzia asta că, băi, ok, eu trebuie să mă pun pe mine în valoare, nu trebuie să mai stau să vedem când îi vine celuilalt să tragă în același sens cu mine, da?
Și ce fac este că renunț, bineînțeles, la toate obiceiurile și rutinele la care eram, hai să zicem așa, nu știu, care reprezenta zona mea de confort. Renunț la a mai aștepta nimic. Dacă vreau ceva, mă duc și-mi iau, pentru că 8 de cupe este o energie de insatisfacție. Dacă eu nu sunt satisfăcută în relația asta, ce Dumnezeu mai fac? Și aici sunt capabil să-mi dau seama, da? Pentru că sunt mândru, am și o mândria mea, îmi dau seama că n-am de ce să mai stau unde nu sunt dorit sau unde nu se vrea să se tragă în același sens. Și în același timp îmi vine să spun că îți dai seama și de faptul că ai încercat să faci sau ai făcut un exces. Ai luptat în exces pentru ceva, pentru că de-aia spun că ești realist. Ai luptat pentru o relație care acum îți dai seama că nu ducea sau că nu putea să ajungă mai departe. Era prea grea persoana, prea grea atmosfera. Cu toate eforturile pe care tu le-ai făcut, nu a dus nicăieri. Și aici e unde se pune cumva capăt, da? Nu văd un divorț deocamdată. E doar o conștientizare, e doar o împăcare. Mă împac cu mine însumi, să zic așa, și abia acum îmi dau seama de fapt că toată lupta mea pe care am dus-o în relația asta, lupta cu banalul, cu insatisfacția, cu plictiseala, de exemplu, cu, nu știu, cu rutina, toată lupta a fost în zadar. Și se ajunge la o concluzie, pentru că este realistă persoana care ajunge la concluzia asta. Foarte interesantă etalarea. Da, n-aș spune că este că se va lua o decizie. Aici, cu regele ăsta de spade, putem să vorbim despre cel care ajunge la concluzia asta, de care este realitatea relației, poate să ajungă la o concluzie în mintea lui și să ia o decizie. Dar deocamdată, eu n-aș spune că să ia o decizie, pentru că regele ăsta de spade este regele strateg. El are nevoie, toată suita de spade înseamnă strategie. Are nevoie să își facă un demers al lucrurilor. Nu ia niciodată, este foarte inteligent, nu ia niciodată o decizie așa de nebun. Are nevoie să se consulte bine cu el însuși ca să se termine cu bine, cumva îmi vine să zic. Ui, interesant povestioara. Nu mai avem nimic pentru voi, dragii mei. Trecem la cei singuri. Burlacii mei frumoși, burlaci sau separați, divorțați și așa mai departe, să vedem cum se aspectează această lună. A căzut justiția și la voi. Cum se aspectează această lună iulie din punct de vedere sentimental, emoțional, amoros, da? Balanțe. Soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. Ok, hai să vedem. Da. Justiția, interesant. Ajungi la o concluzie, probabil și tu aici. Hai să vedem ce vrea să ne mai spună mai departe. 5 de monede și cavaler de monede. Cred că te împaci cu... Nu știu dacă neapărat te împaci cu o idee în tine. Accepți ceva. Unii dintre voi probabil că acceptați ideea că, băi, m-am delăsat prea mult în alte relații. Sau m-am lăsat umilit. Aici sunt niște adevăruri pe care tu le vei vedea în ceea ce te privește. Le vei înțelege, le vei accepta și le vei rezolva. Pentru că justiția vine întotdeauna cu acea
Nu se poate accepta nimic până când nu vedem că există în viața noastră. Și aici este vorba despre asta. Unii dintre voi, cei singuri, vă treziți, cumva înțelegeți, găsiți în voi o explicație ce s-a întâmplat de-a lungul vieții voastre în relațiile pe care le-ați avut și probabil, cum aici mereu se ajunge la o concluzie cu justiția, pentru că văd, da? Văd realitatea, da? Și ce văd nu-mi place. 5 de monede. 5 de monede este starea pe care ne-o oferă acest adevăr pe care noi îl descoperim în viața noastră sentimentală. Despre noi, despre atitudinile noastre și așa mai departe, da? În momentul în care facem conștient ceva ce poate ne-a costat foarte mult timp să acceptăm despre noi, pentru că aici vorbim despre cei singuri, vom vedea unde vrea să ducă această povestire, dar în principiu asta simt. Voi conștientiza că nu am făcut nici eu lucrurile cum trebuie în alte relații. M-am lăsat, după cum am zis mai devreme, m-am lăsat umilit, m-am lăsat înjosit. Am acceptat persoane care m-au părăsit, care m-au făcut să mă simt un nimeni. Și conștientizând, încep să fac pași înspre altceva. Să ies de aici, să ies din această stare sau energie de victimă. E ca și cum se găsește cheia, da? Această persoană stă în spatele unei uși încuiate și aici are cheia. Și a stat destul de mult timp și a plâns și și-a plâns de milă poate și s-a simțit singur, neînțeles, da? Neînțeleasă această persoană. A fost victima circumstanțelor sau victima faptului că nu și-a dat seama că comportamentul ei sau atitudinea ei în relație nu era una benefică pentru ea. Dar acum înțelege, acum vede. Cred că Lilith în balanță va face foarte multă treabă cu voi, dragii mei, și mă bucur, pentru că aici vedem un prim pas, da? O primă mișcare. Hai să vedem mai departe. Temperanță. Pași de cupe, 6 de monede. Se schimbă cumva, vom continua cu povestirea asta, dar atenție, pentru că unii dintre voi aveți aici în gândul vostru împăcarea cu cineva din trecutul vostru. Atenție mare, cineva care v-a părăsit sau cineva care, nu știu, pur și simplu nu s-a mișcat în relație, poate ați avut o căsnicie cu persoana asta, ați divorțat și de când ați divorțat sunteți la pământ și aici vedem că în mintea ta, aici porcușorul ăsta, da, din setul ăsta de cărți, aici avem un porcușor. Persoana asta stă așa în iluzii, vai Doamne, aici avem o inimioară, 2 mâini, vai sufletul meu pereche, m-a părăsit sau nu știu, m-am despărțit, am renunțat la persoana visurilor mele. Aici e o mare, cumva, exagerare. Atenție pentru cei care vă regăsiți în această interpretare, pentru că e vorba de a, cu justiția, e vorba de a descoperi că te păcălești, a descoperi că tu stai singur și îți fabrici această iluzie. Da? Visezi cu ochii deschiși. Hai să continuăm cu prima versiune, pentru că eu aici am spus că tu vei da niște pași. Pașii următori pe care îi vei da în momentul în care conștientizezi că nu a fost ok ce acceptai înainte în alte relații, următorul, deci pasul real pe care îl faci te duce la ce? La liniște. Te duce la liniște și la împăcare cu tine însuți, îmi vine să spun, la un echilibru emoțional. Pentru că aici e ca și cum o iau de la zero, o iau
ca și cum acum sunt un adolescent care începe să experimenteze în viață. Nu mă mai încarc cu toate prostiile astea pe care le-am trăit, pentru că acum le văd că nu... Da, e ca și cum am atras ceea ce eu eram și dacă eram pe stare de mai puțin și nu-mi dădeam seama că eu merit mai mult, normal că atrăgeam persoane care mă umileau și așa mai departe, da? Și aici e vorba de o altă vibrație, o altă energie în unii dintre voi, unde vă veți recupera echilibrul și veți fi ca și cum ar fi noi născuți în ale emoționalului, da? 3 de bâte în continuare, regina de spade și rege de bâte. La capătul cărților 5 de spade, pentru cei care aveți 5 de spade și ia uite, cavaler de cupe, pentru cei din a doua versiune pe care am spus-o mai devreme aici, luptele voastre interioare sunt în continuare legate de acea persoană. Ori voi ați fost foarte îndrăgostiți de persoana asta, indiferent că ați avut o căsnicie sau nu cu această persoană, aici vorbim despre faptul că dacă tu încă visezi să te împaci cu persoana asta, că ești așa cu mintea porcușorul acolo, da, iluzia, este pentru că, într-un fel sau altul, vine să spun că tu singur ai rămas aici, wow, ai rămas așa așteptând, visând cu ochii deschiși după persoana asta ca un copil inocent. N-ai fost realist în niciun moment, da? E ca și cum tu ai stat și realitatea pentru tine erau așteptările pe care tu le aveai în privința acestei persoane și ești în continuare în lupte interioare în ceea ce privește această persoană. Trei de bâte, regina de spade, rege de bâte. Dacă tu vrei un viitor luminos, pentru că 3 de bâte întotdeauna vine cu un viitor luminos. Dacă tu vrei un viitor luminos, tu trebuie neapărat să îți bagi mințile în cap, îmi vine să spun. Pentru că aici avem porcușorul, da? Visezi că ai vers pe pereți și aici ca și cum bagă-ți mințile în cap și privește 3 de bâte, mie îmi place să-i spun că e tablou întreg. Privește cu adevărat povestea așa cum a fost ea. Pentru că aici, dacă tu ai fost părăsit pentru X motive, nu are importanță motivele. Deschide ochii. Pentru că e momentul să începi să accepti că doar la tine în cap a existat versiunea unei iubiri între voi, doar la tine în cap a existat versiunea unei speranțe de a vă mai revedea sau a vă reîmpăca cumva. Și e momentul să începi să iei atitudine. Tu cu tine, tu singur trebuie să iei atitudine. Tu trebuie să te reeduci într-un fel sau altul, vine să spun. Și să te... Atenție că aici avem foarte mult ego. Avem ego în regele de bâte, avem instinctul primar, leul, care îl avem aici în spatele regelui de bâte, ca și cum ego-ul te domină, crezând că tu vei putea cândva face ca această persoană să revină în viața ta. Nu pot să zic altceva decât începe munca personală cu tine în care să ajungi să te maturizezi. Pentru că aici ești cu cai vers pe pereți. Maturizează-te și reeducă-te. Privește cu adevărat tabloul ăsta, nu-l da la spate, pentru că aici regina de spade, mintea ta conștientă, dă la spate ceva. E ca și cum nu interesează să vadă tabloul întreg. Vrea să vadă doar versiunea pe care mintea sau, mă rog, porcușorul ăsta din capul tău vrea să o, din ego sau din instinct, da? Vrei să menții acea povestioară și refuzi să vezi tabloul întreg al poveștii. Acum e treaba ta ce alegi. Na, eu nu sunt aici ca să-ți atrag atenția că nu trebuie să faci așa. Tu știi bine dacă mai vrei să rămâi în continuare în luptele astea interioare sau nu. Deci eu sunt aici doar în a pune în cuvinte ceea ce îmi transmit cărțile astea. Da?
Pentru cei din prima variantă, care am zis că aici vă veți găsi această liniște și echilibru emoțional, viitorul vostru sună foarte bine. Apare o persoană în următoarele 3 luni de zile în viața voastră. Poate fi o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, dar nu neapărat să fie această zodie, da? Deci e o persoană poate fi o persoană narcisistă, atenție, egoistă, da, dar aici nu e vorba de, eu am zis că aici va fi un viitor luminos și așa va fi. De ce spun asta? Pentru că tu vei avea un instinct de a mirosi narcisiștii, vei avea un miros foarte fin în a detecta orice persoană care vine doar cu anumite interese. Și Regina de Spade nu mai este, hai să zicem așa, dispusă să accepte măgările sau comportamentele care nu sunt de la egal la egal, nu sunt corecte și comportamentele care nu sunt constructive. Da. Deci aici vorbim despre faptul că tu, cum descoperi această parte vulnerabilă pe care ai avut-o în trecut, îi pui capăt aici cu Regina de Spade. Da? Deci ca și cum vechiul eu nu mai există. De acum înainte, doar cei care demonstrează că mă tratează de la egal la egal vor avea loc în viața mea și mă voi deschide să construiesc alături de ei. Ceilalți nu. Da? Deci poate apărea această persoană în viața ta, poate fi, de ce nu, figura unei persoane puternice, unei persoane destul de egoiste, dar nu neapărat că aici nu mi-e frică să spun nimic pentru că te văd pe tine în atitudinea Reginei de Spade, în care indiferent dacă vine un narcisist în viața ta, tu vei ști să-i tai macaroana. Da. Despre asta vorbim aici. Și asta e cel mai frumos din această etalare. Cinciul de spade pentru tine e ca și cum mie îmi transmite să nu ca și cum luptă să fii din nou fericit, luptă să simți din nou iubirea. Dar bineînțeles nu e vorba de o luptă egoistă, ci e vorba despre o luptă conștientă în care acum știu cine sunt, știu ce merit, știu ce vreau pentru mine, știu ce nu mai vreau pentru mine și de acum înainte, bineînțeles că n-am cum să am relații dezechilibrate atât timp cât eu mă respect, pentru că înainte nu mă respectam, acum am învățat, da? Nu mă respectam, nu mă iubeam și așa mai departe. Da? Deci aici e vorba despre o mare, mare conștientizare și acceptare a unor comportamente din trecut și a faptului că e momentul să încep să mă fac mare, mare și tare îmi vine să spun aici. Da? Cam asta e, dragii mei, foarte frumoasă etalarea. Cu varianta a doua, ieșiți din poveste, dragii mei. Ieșiți de acolo, pentru că nu vă face niciun bine. Hai să vedem ce se întâmplă pe plan financiar și pe sănătate în această perioadă pentru voi. Balanță, bani și sănătate, luna iulie 2024. Forța. 9 de cupe. Wow, și împăratul. Super, super. Dragii mei, mult control aveți. Multă satisfacție pare a fi pe plan financiar. Poate fi o creștere pentru unii dintre voi, o creștere în rang, de ce nu? O creștere în proiectele pe care le aveți. O satisfacție personală impresionantă pe plan financiar, vedem aici la voi. Sunteți foarte creativi și creativi în mod, hai să spunem, structurat. Împăratul vine cu structură, împăratul vine cu
Da? Vine cu baze solide. Ești foarte creativ în această perioadă. Profită de perioada asta. Hai să vedem mai departe. Foarte interesant. 3 de cupe, sărbătoare aici, 2 de monede și diavolul. Dar n-am nicio îndoială că există foarte multă creativitate aici. Avem o avertizare cu diavolul aici. Atenție la persoanele care se dau prieteni și nu prea sunt. Eu pe voi vă văd aici cu o foarte mare creștere și cu foarte mult control personal, da? Deci creștere personală pe plan financiar impresionantă, după cum am zis. Dar și acum e ca și cum trebuie să vă păstrați atitudinea intactă, să vă păstrați această putere personală, pentru că există persoane care încearcă să se dea prieteni, dar nu prea sunt aici. Cumva încearcă să te dezechilibreze sau să te tenteze cu ceva anume, da? Păstrează-ți cât de mult poți acel control asupra tentațiilor, da? Cântărește de 2 ori înainte să dai un răspuns unui prieten în cazul în care te tentează la vreo investiție, pentru că aici vorbim despre bani, sau la a intra într-o asociere. Cântărește de mai multe ori înainte să iei decizia, dacă există această variantă pentru unii dintre voi. Nu neapărat aș spune că vine cusut cu ață albă, diavolul ăsta poate să fie orice, da? Poate să fie, încearcă să nu fii materialist sau să fii tentat doar de câștiguri financiare. Încearcă să fii cât mai obiectiv cu împăratul, cât mai pe picioarele tale cu forța, nu te lăsa influențat de dorințele remunerației, adică să câștigi sume imense, pentru că aici eu nu știu de ce simt că ceva ar putea să se dezechilibreze dacă nu deții controlul total tu. Rege de spade, pași de monede și spânzuratul. La capătul cărților, roata norocului. Roata norocului vine cu surprize și vine cu, hai să spunem așa, cu schimbări. Schimbări neașteptate pot fi cu roata norocului. În cazul în care vorbim despre varianta asta cu tentația de a intra într-un colectiv, într-o asociere cu cineva, regele de spade punctează, da? Faptul că tu nu trebuie să pierzi controlul absolut deloc. Fii foarte rece, fii foarte lucid în momentul în care ți se oferă sau ți se face o ofertă de asociere sau de investiții care ar putea să fie tentante să câștigi bani repede sau bani mulți. De ce spun asta? Pentru că în continuare avem pajul de monede care ne poate spune că e vorba despre tentația unei investiții, dar această investiție poate duce la o stagnare sau îți poate da lumea peste cap. Avem schimbări bruște, schimbări care duc la sus în jos. Da? Deci aici e vorba despre nu, deschide bine ochii, nu pierde de sub control. Mie vine să spun instinctul. Ce-ți spune instinctul? Prima carte e forța. Ce-ți spune instinctul tău sau dacă vrei intuiția ta? Tu ești cel care decizi. Da, aici ești liber să faci ce vrei tu. Nimeni nu te obligă să zici nu. Dar ascultă-ți intuiția și vezi ce zice. E bine sau nu? Îți miroase bine sau nu? Da. Aici dacă nu vorbim despre tentația
unei asocieri sau a unei investiții și vorbim pur și simplu despre un job, vorbim despre faptul că ești bine văzut la jobul pe care îl ai, te simți foarte bine în pielea ta făcând ceea ce faci. Să avem o sărbătoare sau o sărbătorire, să zicem așa, ar putea să fie această variantă pe care am zis-o de urcare în rang. Te, nu știu, promovează, nu, cum se zice, da, nu știu, nu mi iese acum cuvântul, înțelegeți ce vreau să zic. Da, deci aici vorbim despre faptul că e posibil să câștigi o poziție mult mai bună și aici vorbim despre fericire cu treiul de cupe, da? Sărbătorești cu prietenii, wow, dai de băut la toată lumea, că te-au promovat și aici vorbim despre în momentul în care hai să spunem așa, vei vedea reacția celorlalți, cred că vei înțelege multe lucruri într-un mod particular despre anumite persoane din jurul tău. Pot fi prieteni sau colegi de muncă, de ce nu, care să devină ochioși așa pe tine cumva. Și aici vorbim despre, îmi schimb total părerea despre ce credeam despre persoanele astea. Credeam că sunt prieteni, dar erau niște șerpi. Când m-au văzut pe mine că am ajuns mai sus, gata, au început să se dea cumva în stand-by aici. Da. Dacă nu vorbim despre un grup de prieteni sau de colegi de muncă, aici vorbim despre faptul că probabil tu la acel loc de muncă unde ești promovat, da? Dintr-o dată ceva se schimbă. Responsabilitatea ta este una din ce în ce mai mare. Vei deveni E ca și cum această promovare a fost făcută ca să te prindă cumva mai strâns în această firmă. Îți va da de gândit foarte mult. Probabil că în această perioadă, după ce vei fi promovat, vei încerca să schimbi situația sau vei încerca să ajungi la o concluzie. Da? Poate că această schimbare, energia asta este a ta și tu vei încerca să faci ceva pentru că vei fi foarte stresat, va exista foarte mult stres, poate foarte multe ore de muncă, multă responsabilitate și așa mai departe. Și ceva vei încerca să schimbi. Nu cred că vei schimba până la sfârșitul lunii, dar cel puțin vei încerca să înțelegi și să ajungi la o concluzie, să vezi ce poți să faci pe mai departe. Vei privi realitatea așa cum este ea, ai căzut în plasă, între ghilimele să zicem aici, ai devenit sclavul acestei firme, dar nu te văd să-ți convină a fi sclav și atunci te vei pune cumva în poziție de, ok, trebuie să găsesc o soluție. De-aia vorbim aici despre anumite schimbări care vor exista în viața ta, dar aș spune că după iulie, nu acum, în această perioadă. Acum probabil că se întâmplă promovarea respectivă și apoi, spre sfârșitul lui iulie, vei ajunge la concluzia că tu așa nu poți. Tu nu poți fi sclav. Pe partea de sănătate, atenție la tot ce înseamnă toxic, tot ce înseamnă exagerare, că toxicitate înseamnă faptul că eu sunt o persoană rigidă și nu mă scoate nimeni din ale mele, pentru că eu am opinia mea aici, da, deci eu sunt foarte rigid aici în ceea ce eu gândesc. Este o manieră toxică de a minții tale de a-ți face rău. Din punct de vedere al sănătății, toxicitatea este mentală, îmi vine să spun. Foarte strict te văd în privința anumitor lucruri. Poate fi faptul că, nu știu, dacă tu zici că, băi, dacă eu vreau să stau pe, nu știu, hai să zicem așa, dacă eu vreau să stau cu fundul pe o piatră, de ce te bagi tu să-mi zici că o să mă doară șarele? Da? Deci aici e vorba despre
o reacție, hai să zicem așa, destul de violentă și jignitoare, probabil, la adresa celor care încearcă să-ți schimbe părerea că ceea ce tu faci din punct de vedere al sănătății nu îți face bine. Tu ești vulcanic aici. Da. Este foarte mare căpoșenia, da, eu știu, am mai primit comentarii, dar nu la balanță, cred că la o altă zodie, nu mai țin minte la ce zodie, dar zicea că să nu mai repet atâta cuvântul căpoșenie, că nu există. Da, poate nu există, mie îmi place să-mi inventez cuvinte și se înțelege. Dacă cine nu vrea să înțeleagă ce vreau eu să transmit, e treaba lui, da, na. Mie îmi place cuvântul căpoșenie, da. Și aici, în căpoșenia ta, te văd foarte satisfăcut cum îți trăiești tu viața din punct de vedere al sănătății. Ești foarte satisfăcut cu regulile pe care tu ți le pui, chiar dacă unele dintre aceste reguli îți fac rău, atenție. Deci tu ai aici un dezechilibru pentru că îți faci rău singur. Unii dintre voi ar putea să existe varianta cu băutura, poate nu vă dați seama că aveți ori anturaje proaste care vă duc să o luați pe partea asta, ori pur și simplu ți-ți place fiesta, da? Îți place așa să stai să umbli din bar în bar și să bei cupă după cupă. Și tu nu-ți dai seama că asta a devenit deja nu neapărat o rutină, că aici nu vorbim de rutină, aici vorbim despre o dependență, da? Dependență cu diavolul aici. Și dezechilibrul vine pentru că tu, ție nu poate să zică nimeni nimic pentru că tu ești autoritatea supremă și ești căpos. Că îți faci rău din punct de vedere al sănătății cu aceste dependențe, dar nu neapărat să fie dependențe de alcool, pot fi dependențe de tot felul, după cum am zis, da? Aici cu 3 de cube poate fi orice, lângă diavol și 2 de monede. Inclusiv această, hai zicem, workaholicul este un dependent și își face rău din punct de vedere al sănătății, pentru că stă toată ziua și muncește 20 de ore și nu doarme, nu mănâncă și așa mai departe, da? Unii dintre voi, probabil că aici ni se spune că trebuie să, în primul și în primul rând, să iei o pauză de la a-ți mai face rău cu aceste dependențe care or fi ele. Și în al doilea rând, de ce nu? Probabil că unii dintre voi sunteți în așteptarea unor rezultate oficiale de undeva, de la un spital, nu știu, poate ați făcut niște analize, niște controle și aici probabil că medicul v-a spus, dacă continui așa, viața ta atârnă de un fir de ață, da? Dacă așteptați încă un răspuns, răspunsul încă se lasă așteptat. Nu știu ce se întâmplă aici. Acum, dacă aici nu are nicio treabă pentru alții dintre voi, nu are treabă dependența de alcool sau alte dependențe, da? Deci aici e vorba doar despre faptul că eu trăiesc un coșmar. Nu știu dacă vorbim neapărat despre o boală. Trăiesc un coșmar și încerc să arăt o față bună sau încerc să arăt vesel sau încerc să fiu optimist, da? Deci aici, dacă vorbim despre deja un verdict, că vi s-a dat un verdict aici, cu împăratul, da? O figură de autoritate, un medic a zis, ai boala X, nu știu, mi-e indiferent. Și tu încerci aici cumva să fii tot timpul, să ai grijă, da? Să ai grijă ce mănânci, să te hidratezi și așa mai departe. Te văd în continuare în nevoia de a înțelege sau nevoia de a... Nu știu de ce simt aici de a te elibera. Eliberează-te de verdictul care ți s-a dat. Eliberează-te de frica. Poate fi frica de moarte pentru unii dintre voi. Da, știu că e ușor să zic ceea ce zic, dar
Simt că trebuie să transmiți și mesajul ăsta. Aici e vorba despre tu încearcă să te adaptezi la, dacă ai primit un verdict de o boală incurabilă aici și ți este frică de următoarea perioadă din viața ta, spânzuratul vine și spune eliberează de frici, lasă viața să curgă și tu curgi în același timp cu ea, că o să te simți mai bine în anumite momente și în anumite momente mai rău. Da, ok, dacă deja ai verdictul și deja doctorul ți-a dat un tratament, ți-a dat nu știu, o dietă sau ce-o fi ea, e ca și cum trebuie să înveți să mergi în continuare cu ceea ce este. Da. Cam asta e. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Încercați să fiți cât mai înțelepți, îmi vine să zic. Cât mai înțelepți posibil în ceea ce privește realitatea sănătății voastre. Nu liberați-vă de fricile astea. Încercați să nu trăiți în panică, pentru că și diavolul poate aduce și panică, da? Încercați să fiți cât mai, nu doar de fațadă ca să arătați o față bună celorlalți, ci pur și simplu să încercați să fie și pentru voi în interiorul vostru, ca să puteți să curgeți, cum am zis, să vă adaptați din mers cu ceea ce implică acest verdict, acest diagnostic, să zicem, da. Cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ceau!